ziua, bună ziua, bine ați venit! Așa. Și le pun așa aici. Am să le acopăr în aceeași foaie transparentă. Așa. Și le lăsăm aici în față. Acum, din acest aluat, o să-l întindem. Și o să întindem. Dacă o să fie nevoie să de făină, o să punem și făină. Așa. Ia să vedem. Am luat-o, l-am făcut aseară și l-am scos dimineață și a stat până acum. A stat la temperatură. Jumătate o să facem cu Nutella, cu crema de ciocolată și jumătate cu ricotta. Întindem mai întâi așa aluatul bine. Așa. Aici am un cuțit, așa am să-l tai în două. Așa. Și jumătate o să facem cornulețe. O să întindem așa. Bine. Acestea o să le umplem cu ciocolată și această parte de aici cu ricotta. Așa. O să desfacem borcanelul. Și o să punem câte puțină Nutella, așa, peste. Să întindem așa puțin din ciocolată până jos. Bună ziua, bună ziua, bine ați venit! Cornurile dulci, mai întâi acestea cu Nutella sau cu cremă de ciocolată. Puteți pune și bucățele de ciocolată. Bucățele de ciocolată le puneți și întoarceți. Așa. O să mai iau puțin și o să mai pun aici. Așa am să le iau și am să-l pun așa aici. Și întoarcem așa. Și tragem. Așa.
Ia uitați-l. Așa. Și-l punem într-o tavă. Să punem așa într-o tavă, așa aici. Aici în tavă și apoi le lăsăm să crească. Așa, așa. Cam așa sunt. Facem și pe ultima. Și apoi facem umplutura pentru cele cu ricota. Așa. O să le trecem în altă tavă mai mare, ca să le punem împreună. Așa. Aici avem ricota, ciocolată și ne trebuie o lungurică de zahăr. Și o să punem puțin zahăr aici, cu o linguriță. Acum fiecare pune după gust. Eu pun doar o linguriță. Puteți pune și vanilie sau puțină coajă de lămâie. Așa, eu pun doar atât, amestecând bine. Și ciocolată. Aici am 100 de grame de ricota. Și ciocolată 50 de grame. Acum punem cât ne place. Eu am să pun pe toată. Așa, și amestecăm. O linguriță de zahăr, puteți pune și mai multă dacă doriți. Așa. 100 de grame de ricota și 50 de ciocolată. Și am să o întind pe acest aluat aici. Așa, am amestecat bine. Ia să vedem aluatul cum. Așa. Să mai întindem așa puțin. Așa, și acum întindem toată ricota peste, așa, încet. Ciocolata o puteți tăia mai mărunțel. Eu am tăiat-o mai grosolană, așa mai. Dar este bine și așa. Și acum răsucim încet. Așa.
Sham se tem, sham bocatinho. Vamos ver se e mai bine așa. Asta. Și le așezăm așa în picioare. Și în partea aceasta o să punem cornurile ca să băgăm la cuptor odată. Punem și cornurile alături. Așa aici. Să le punem pe toate. Le lăsăm la crescut. Așa. Lăsăm la crescut acum și, peste cornulețe și peste aceste rulouri cu ricota și cu ciocolată o să punem zahăr. Caluatul nu este dulce. I-am să pun puțin zahăr aici în urmă. Așa. Și îl îndulcim așa cu... Ia uitați ce cornuri bune. Arată, ia uitați, cornuleț, cornuleț, ia să-l derupem, uitați-l în interior, oh, cu Nutella, simplu, bun, așa, acesta este cu ricota, ia să-l rup, încă sunt calde, vedeți că iese, iese aburul din ele, așa. Acesta cu ricota și cu ciocolată. Vă doresc multă, multă, multă sănătate și numai bine. La revedere! Vă zic frumoasă! Cu ricota, ciocolată și Nutella. Așa.